Familia, un mare dar al lui Dumnezeu pentru societate, pentru biserică. Dragi prieteni, bun regăsit la o nouă ediție a emisiunii Sub semnul crucii, aici la Apolonia TV. Dorim în această ediție să vorbim, v-ați dat seama, despre familie. Și pornim de la faptul că zilele trecute, mai exact în data de 3 august, a avut loc întâlnirea diecezană a familiilor din Episcopia Romano-Catolică de Iași. O întâlnire frumoasă, într-o parohie frumoasă a diecezei la Faroani. Despre această întâlnire și despre realitatea familiei, dorim să discutăm cu invitații noștri. Doamna Eugenia Dămătăr, bun venit la emisiunea noastră! Bine v-am găsit și mulțumim pentru invitație, Părinte. Vă mulțumim că v-ați făcut timp, pentru că e o perioadă destul de intensă. Faptul că sunteți aici înseamnă că ați rupt ceva din timpul dumneavoastră. Și Părintele Felician Tiba, coordonator al pastorației familiilor din Episcopia Romano-Catolică de Iași, bun venit la emisiunea noastră. Bine v-am găsit și vă mulțumesc încă de la început pentru, iată, spațiul pe care îl oferiți familiei. Și noi vă mulțumim, cred că ați reușit să vă odihniți după evenimentul important care a necesitat și multe eforturi de zilele trecute de la Faroani, întâlnirea diecezană a familiilor. Le luăm pe rând, vom povesti despre această întâlnire, dar mai întâi, Părinte Felician, am dat titulatura, există o atenție în cadrul Episcopiei Romano-Catolice de Iași față de familie, există un oficiu în grila, în structura Episcopiei. Dacă e să ne explicați care este obiectul activității sau, mai bine zis, ce anume are în vedere această structură a bisericii atunci când vorbim despre atenția față de familie. Mi-a plăcut că ați folosit grila, în grila Episcopiei, dar aș spune, înainte să fie în grila Episcopiei acest oficiu, într-o formă sau alta, era și este încă de la începutul creației. Atunci dincolo când Dumnezeu l-a creat pe Adam și când a văzut că era singur, a spus, nu e bine ca omul să fie singur, îi voi face pe cineva pe potriva lui. Și a creat-o pe femeie, i-a pus unul lângă celălalt și i-a chemat să fie ceea ce numim familia. Deci aș spune, el a fost primul care a intuit importanța unui astfel de oficiu, care, așa cum ați subliniat, este și în cadrul curiei diecezei de Iași. E un oficiu care e cumva rodul sinodului diecezan, care s-a încheiat în anul 2004, alături de alte oficii, dar asta arată ceea ce îi privește pe episcop și misiunea lor pentru biserica locală, câtă importanță dau acestui segment din poporul lui Dumnezeu, care este familia. Și nu pot să nu remarc că ei chiar iubesc și prețuiesc familia și, aș spune, chiar au pus-o și o pun printre prioritățile pastorației diecezei. Nu ar putea să fie altfel pentru o biserică, nu? De altfel, familia este la baza, nu, și a societății și a bisericii, și noi suntem conștienți că dacă n-ar fi familia, n-am avea nici credincioși în biserică, dar nici societatea nu ar putea să meargă înainte, pentru că datorită ei merge, nu? De la o generație la alta se nasc copii. Acest oficiu pentru pastorația familiei, cum ați anticipat, parte din curia diecezană, e cumva, dacă vreți, sau dacă îi putem spune așa, mâna lungă a episcopului. Episcopul nu le poate face pe toate, e firesc, e și el un om. Dar prin aceste oficii, el ajunge în diferitele sectoare ale bisericii. Așa cum prin oficiul pentru pastorația familiei, ajunge la acest segment care este familia și care e atât de complex. Nu doar există poate tentația să spunem, când ne gândim la familie, zicem, probabil familiile acestea frumoase, care sunt mereu demne de scos în evidență, dar nu. Când spun familie, spun și familia rănită, spun și persoanele văduve, spun și persoanele care sunt în căutare, în căutarea unui partener să întemeieze o familie. Deci familia este foarte largă și aici intră toți. Am vorbit despre, vă spunem, fundamentul acestei activități, am putea discuta și mai mult, bineînțeles, dar dumneavoastră cum ajungeți direct la familie? Pentru că fără îndoială nu stați în birou și de acolo stabiliți niște documente, ceva documente, ce efectiv vă întâlniți cu persoanele. Care sunt activitățile, așa, în mare, activitățile largi ale acestui oficiu? Chiar mă uitam zilele trecute, dacă, așa ca pentru cultura generală,
celor care ne privesc. Mă uitam la kilometrajul mașinii și în cei 7 ani de când coordonez acest oficiu, am făcut odată în conjurul globului pământesc. Pentru a întâlni familie, nu pentru a merge familie, în concediu, în vacanță. Nu, pentru familie. Ce înseamnă toată această muncă? Înseamnă, evident, activități pe care le putem cataloga ca fiind la nivel de dieceză, la nivel de decanate, la nivel de parohie, dar și la nivel personal. Dacă e să gândim așa la nivel de dieceză, este întâlnirea diecezană a familiilor, pe care o facem o dată pe an. Apoi, la nivel de decanate, sunt aceste cursuri pentru logodnici pe care le coordonăm în toate. Episcopia de Iași are 10 centre decanale și ne deplasăm în aceste centre decanale și nu doar o dată, ci chiar de 2 ori pe an ajungem acolo, mai ales în perioada mai-septembrie, când e și perioada anunților. Aceasta la nivel decanal, dar apoi la nivel parohial sunt așa zisele zilele familiei sau săptămâna familiei, zile pe care efectiv le dedicăm acestui mister care este familia. Sunt câteva teme care se subliniază în mod special. Dar și apoi la nivel personal sunt toate întâlnirile acestea, pentru că vă mărturisesc, sunt foarte multe probleme în familie și sunt foarte multe persoane care apelează la noi într-o formă sau alta. Dar dincolo de toate acestea există un centru care se cheamă Gaudium et Spes la Traian, lângă Roman, și acolo putem să spunem, sunt și alte activități foarte diversificate, pornind de la întâlnirea cu persoanele văduve, cu familia rănită. Sunt diferite exerciții spirituale pe care le oferim familiilor care vin. Sunt întâlniri cu foștii logodnici la 1 an, la 5 ani, deja facem și la 5 ani. Sunt atâtea ocazii în care familia e pusă în prim plan, zicem, din partea bisericii. Biserica scoate familia în evidență. O agendă, dacă tot am folosit termeni la modă, o agendă încărcată a oficiului, activităților destinate familiei și o echipă, pentru că știm că nu lucrați singur. Doamna Dămătăr, sunteți una din persoanele care colaborează la acest oficiu. Care este implicația dumneavoastră în această muncă nobilă, dar și asiduă, plină de și de efort? Da, aș putea să spun că este o colaborare foarte frumoasă. Mulțumesc părintelui și bisericii mele care mă fructifică, să spunem așa. Pentru noi este o provocare foarte frumoasă, pentru că ne provoacă să ne convertim mereu. Vorbind la alții despre frumusețea familiei, nu poți. Și apoi activitățile care le-a enumerat părintele, mergem la pregătirea logodnicilor, am și eu o părticică acolo în care le vorbesc foarte deschis despre experiența de familie, la întâlnirile familiilor, când părintele simte că trebuie să meargă cu colaboratori, telefonează, întreb soțul dacă... Întrebați soțul? Da, bineînțeles că împreună facem. Și bănuiesc că majoritatea momentelor răspunsului este da din partea soțului. Da, bineînțeles, bineînțeles. Trebuie să existe susținere colaborare totală, da, în familie. Da. Dar se naște întrebarea, de ce ați ales să vă implicați în această muncă nobilă? Pe de altă parte, poate fi și mulțumirea aceea de activități care sunt destinate familiilor, putea să fie și dumneavoastră cea care participați la evenimente ca participant, nu ca organizator. De ce ați ales? Care sunt motivațiile dumneavoastră? Eu consider o chemare, pentru că n-am căutat așa ceva. Când am terminat studiile aici la Facultatea de Teologie, licența și masterul, părintele Ienășoaia mi-a zis, era profesorul meu, mi-a zis, ce-ar fi să faci tu niște cursuri la Roma pentru familii, ca să ajuți familiile în dieceză? Și am vorbit cu soțul meu, preasfințitul mi-a dat binecuvântarea și am plecat la Roma cu dosarul. Și am intrat acolo la institut,
nu cunoșteam prea multe, știam limba, era un avantaj. Și l-am întâlnit la bibliotecă pe părintele Felician, care nu-l cunoșteam, auzisem. Sigur nu v-ați întâlnit cu părintele la o gelaterie, la o înghețată? Nu, în bibliotecă. La bibliotecă. Bun. Și după aia a zis părintele să bem un cappuccino, care este unic acolo la institut. Și m-a ajutat foarte mult părintele să încep cursurile, apoi ne-am întors, părintele a terminat doctoratul, ne-am întors în țară și eu între timp am terminat masterul și am început această frumoasă colaborare. Deci este o istorie. Domnul a dat toate mijloacele posibile și ca să frecventez școala și deci susținerea totală din partea soțului meu. Și acest lucru... Și rugăciuni, ceream rugăciuni la toți ca să reușesc să termin. Deci este... Și ați ales ca ceea ce ați dobândit în viața dumneavoastră să nu țineți doar pentru dumneavoastră, ci să împărtășiți bisericii. Da, în primul rând am învățat eu foarte multe unde am greșit în trecutul meu de familie și apoi încerc să dau și la ceilalți. Da. Părinte Felician, un citat, cred că aproape că îl știm pe de rost, viața începe să se stingă și să putrezească, inima noastră încetează să mai bată și se usucă, bătrânii nu vor mai avea, nu vor mai visa și tinerii nu vor mai profetiza atunci când nu vor mai profetiza, îmi cer scuze, când nu va mai fi cărare de la vecin la vecin, căci fără iubire și fără Dumnezeu omul nu mai poate trăi pe pământ. Papa Francisc, aici la Iași, cu ceva vreme, nu cu multă vreme, în urmă la întâlnirea cu familiile și cu tinerii. Cum a fost această întâlnire și ce a dorit să transmită Papa Francisc prin cuvinte și am putea spune și dincolo de cuvinte? Mă bucur că ați citit dumneavoastră acest citat, de altfel aș fi vrut să-l citesc eu, pentru că e obligatoriu să-l prezentăm, e atât de profund și Papa a fost atât de realist, mai ales că a căutat și a căutat sursele de inspirație de aici, de la noi, le-a luat de la noi. Acest exemplu pe care l-a dat cu călugărul Galaction Ilie de la mănăstirea Sihăstrie, pe foarte mulți i-a uimit. Dar de unde știe Papa de călugărul Galaction Ilie? Cine este? Iată că Papa a reușit să intre în inimile noastre, tocmai arătându-ne că cunoaște bine zonele, cunoaște mănăstirile, cunoaște realitatea noastră și în, cumva, folosindu-se de acest exemplu, în acest context al dorinței lui de a ne spune cât de important e rolul acesta al cărării dintre om și om, eu cred că a reușit să ajungă acolo unde a voit. Papa, așa cum știm, e o persoană foarte simplă, dar pe cât de simplă, pe atât de profundă. Și, de regulă, ceea ce spune, spune din viața sa personală. Sunt experiențe trăite. Și atunci, acesta este un mare avantaj. De asta ajunge mai ușor la inima omului. Tocmai de aceea, în cumva, propunerea temei pentru întâlnirea diocezană a familiilor, am ales familia cărare între generații, inspirându-ne din acest exemplu pe care Papa l-a dat preluându-l de la mănăstirea Sihăstrie. De altfel, mărturisesc că eram în mulțime și în momentul în care Papa a spus acest lucru, că atunci când vor înceta cărările între oameni, atunci va fi sfârșitul lumii, vă mărturisesc că am văzut mulți oameni care și-au scos telefonul și au scris imediat, parcă ca un citat, așa probabil și l-au și trimis pe Facebook, nu știu. Asta m-a făcut să înțeleg că era un fel de flash care a rămas. Și tocmai de aceea am vrut, prin alegerea acestei teme propusă pentru întâlnirea familiilor, să venim cu acest flash pe care familiile să și-l amintească, spus de Papa la Iași, să-l aprofundăm mai mult și să-l transmită mai departe. Ajungem să vorbim așa în mod direct și despre întâlnirea diocezană a familiilor, dar nu putem să nu vorbim despre faptul că Sfântul Părinte are o atenție, bineînțeles, extraordinară față de familii. Ca dovadă că au existat două sinoade care au avut ca temă centrală realitatea familiei. Spuneți-ne despre aceste două sinoade și în primă fază, nu toți cunoaștem termenii, ce înseamnă un sinod.
ce înseamnă un sinod? Evident, sinod înseamnă adunare. Dacă e să ne gândim strict la acest sinod dedicat familiei, zicem așa, e o adunare de specialiști în domeniul familiei și tot ceea ce ține de familie, adunați prezenți la Roma, cum ați anticipat deja de data aceasta două sinoade, nu unul extraordinar și unul ordinar, în care familia, dacă putem spune așa, a fost întoarsă pe toate părțile. Dar înainte de asta aș vrea, nu știu, cei care ne privesc poate și amintesc de Sfântul Ioan al 23-lea papă, care atunci când a propus conciliul al doilea din Vatican, i-a uimit pe toți. Nimeni nu se aștepta la un astfel de eveniment. Ei bine, Papa Francisc vine după gigantul în domeniu, Sfântul Ioan Paul al II-lea. Foarte mulți spuneau ce se mai poate spune după Ioan Paul al II-lea. El a spus totul, mai ales a fondat acest institut la Roma, dedicat familiei, căsătoriei. După sinodul din 1984 a scris Familiaris Consortio. Cumva familia era deja pusă bine pe un făgaș. Ei, uitați că vine Papa Francisc și parcă din nimic, iar și când mai puțin se așteptau, a scos această idee. Vreau să facem un sinod dedicat familiei. Și pentru că au fost foarte multe propuneri care au venit din partea bisericii către Sfântul Părinte și către secretariatul sinodului, atunci Papa a avut această idee să-l împărțim în două și de aceea a fost cel din 2014 și apoi cel ordinar în 2015. Dacă mai întâi cumva s-au deliniat niște probleme, niște provocări în 2014, în 2015 s-a vrut cumva să se vadă familia efectiv în ceea ce privește rolul ei în vestirea Evangheliei, ca subiect și obiect în același timp al Evangheliei. Și 2016 a ieșit Exhortația Apostolică Amoris Laetitia, un document pastoral foarte frumos, foarte profund și foarte simplu, care, pot să spun, ne-a dat încă o dată curaj să credem că fără familie nu putem să mergem înainte. Și ca societate, ați adus și ca documentul biserică, și în traducere în limba română. Asta înseamnă că după aceste două sinoade, Sfântul Părinte a scris o scrisoare apostolică. Este un document adresat întregii biserici și tuturor oamenilor de bunăvoință, în care, în acest document, vorbește tocmai despre realitatea familiei și devine un îndemn, devine un punct de referință pentru toți cei care se întreabă ce spune biserica despre familie și ce spune familiilor. Ați studiat, doamnă, la Roma, ați făcut cursul, deci putem să vă întrebăm așa într-un mod nu neapărat academic. Vedem, documentul este destul de dens. Ce ne spune Sfântul Părinte în acest document Amoris Laetitia? Evident, vorbește despre iubirea în familie. Eu voi spune ce îmi spune mie personal acest document. În primul rând, Sfântul Părinte spune să-l citim cu calm, să nu ne grăbim să dăm judecăți. Întâi îl citim cu calm, apoi am văzut că a fost o consultare înainte, o colaborare foarte mare cu multe, cu toate continentele. Au fost citați diferiți autori, psihologi, și asta îmi dă un curaj extraordinar de a crede fiecare cuvânt din Amoris Laetitia și de a-l aprofunda. Este, cum să spun, în directă comuniune cu predecesorii săi, cu toate documentele care au fost înainte pentru familii, familiares, consorții, umane vite. Apoi sunt 325 de paragrafe. Vedem că Sfântul Părinte, în pontificatul său, dă o mare atenție la inimă săracii, în toate dimensiunile lor. Și de aceea și analiza familiei o face, pornind de la fragilitățile familiei. Spune că poate chiar acolo sunt soluțiile în fragilități. Asta îmi place foarte mult în document. Apoi
Avem o frumoasă lecție în cheie de iubire în familie a imnului iubirii din scrisoarea întâi către Corinteni. Este o lecție extraordinară pentru logodnici, că iubirea este, în familie este artizanală, este muncă multă. Deci îi invit să citească cu mare atenție împreună. Și chiar și familiile, nu numai logodnicii. Apoi individuează și, nu, și multe probleme în familie, Amoris Letiție, individualismul, emotivismul. Apoi spune că nu s-a făcut destul pentru familie, s-a prezentat o idee prea înaltă despre familie în trecut. Și în final spune că nu suntem capabili de a retrezi încrederea pe care familia trebuie să o aibă în har. În harul lui Dumnezeu. În harul lui Dumnezeu. Dincolo de document, Sfântul Părinte, cred că în acest document sau chiar alte documente, insist asupra acestui, nu trebuie să fie rămână un document publicat, ci trebuie să fie aprofundat, trăit de fiecare în parte, dincolo de ceea ce spune Sfântul Părinte. Dumneavoastră, dacă e să vă adresați logornicilor, sau probabil fără îndoială faceți lucrul acesta, celor care ne privesc, ne ascultă, care sunt la începutul drumului de familie sau urmează să se căsătorească, dacă puteți să spuneți care sunt bucuriile familiei, pentru că documentul așa este intitulat Bucuria iubirii. Care este bucuria familiei? Cea mai mare bucurie a familiei trebuie să fie palpabilă, adică la temelie să fie Dumnezeu. Și de acolo pleacă totul, pentru că noi ne căsătorim de îndrăgostiți, două persoane foarte fragile, foarte îndrăgostite, și aceasta este o emoție, pe când iubirea este o alegere zilnică în toate chemările pe care le au oamenii în biserică, dar și în societate ca profesie, este mereu o alegere. De dimineață până seară și de seară până dimineață, alegere. Și dau un mic exemplu, așa. De exemplu, dacă soțul nu-ți spune că te iubește, nu-ți spune că ești frumoasă, nu-ți spune că ești, faci mâncare bine, chiar dacă nu-i mămăliga sărată, să spunem, tu ce faci ca femeie? Scoți afară ce ai tu și ce ai agresivitatea. Și o femeie agresivă nu poate să fie iubită. În schimb, dacă soțul îți spune că ești frumoasă, îți spune mereu că te iubește, iubirea este o alegere. În fiecare dimineață, seară, trebuie să-ți spună că te iubește. Atunci tu ce faci? Aviz tuturor soților. Da. Tu ce faci? Scoți bucuria. Deci scoți ce ai tu frumos în tine, talanții tăi, și îi dăruiești lui. De asta zic că iubirea este o alegere. Nu este o emoție. Nu e o magie. Nu e o magie. Este sau nu este, când ești îndrăgostit, tu, la nivel de emoție, nu tu cauți să te împlinești tu ca persoană. Eu să... Cum sunt doi îndrăgostiți? Tu te alegi cu ceva, nu? Iubirea este alegere, este total altceva, dar tot peste tine vine fericirea. Cam asta e. Sunt simple iubirile, se mai pot da exemple. Soțul vine seara obosit acasă, mama a stat acasă cu doi copii, toată ziua și ea obosită. El spune după cină, mergi tu și stai un pic pe divan, că spăleau vasele. Aceasta este bucuria familiei. Sau venind încoace spre televiziune, am văzut doi bătrânei, soț, soție, se țineau de mânuță și traversau strada. Bucuria familiei, lucrurile simple. Sau soția știe că soțul îi iubește un anumit dulce. Deși a stat acasă cu trei copii toată ziua în parc, mâncare, călcat, seara îi face soțului clătite. Îl așteaptă cu clătite calde. Eu zic să nu bucurii continuați mici. Cu exemplele culinare, că o să avem nevoie de mai multă apă în emisiune. Lucruri simple. Aceasta este bucuria familiei. Da. Foarte multe bucurii. Lista, fără îndoială, ar fi lungă. Într-un fel, reversul medaliei, nu știu dacă este expresia cea mai potrivită, este că există și multă cruce în familie. Părinte Felician, spuneați înainte că nu e muncă de birou, nu stați la birou, ci întâlniți persoanele. Dincolo de evenimente, întâlniți soții, familiile și fără îndoială nu se poate să nu fie așa, din păcate, întâlniți și greutățile, suferințele, uneori chiar dramele care sunt în familie. De care altfel, sunt crucele? Cred că viața în general este o cruce. Și ne sperie lucrul eu acesta. Eu spun deseori, probabil că nu întâmplător, Hristos a purtat crucea și a fost răstignit și a murit pe ea. Pentru că, în sinteză, da, crucea este viața noastră, iar viața noastră este o cruce.
pe care, dacă ne-o asumăm în mod responsabil, prin Hristos ajungem la înviere. Altfel abandonăm crucea și terminăm într-un eșec din acesta, tip haos și așa mai departe. Sunt multe probleme în familii, să știți, dar cred că cele mai multe sunt generate tocmai de neînțelegerea a ceea ce înseamnă iubirea, în primul rând. Eu mi-amintesc când eram la Roma, unul dintre profesori era aula mare, era, cred că eram vreo 150 în aula aceea, m-a întrebat, m-a găsit chiar pe mine și m-a întrebat ce este iubirea. Eu am zis să dau o definiție, să-i uimesc pe toți și am început, iubirea este un sentiment. Nici n-am terminat bine sentiment și m-a oprit. Nu vreau să aud asta niciodată. Iubirea nu este un sentiment. Și el ne spunea, iubirea este acea prezență a persoanei iubite în cel care iubește. Și tocmai de aceea, când spui iubire, Ioan în prima sa scrisoare spune, Dumnezeu este iubire. Când spui iubire, spui Dumnezeu. Și când într-o familie lipsește Dumnezeu, lipsește iubirea. Și există o legătură foarte strânsă între, cum spunea doamna Eugenie, aceste gesturi aparent mărunte, dar foarte importante, care cimentează relația dintre un bărbat și o femeie, un soț și o soție. Spre exemplu, vedem foarte rar astăzi gesturi concrete de iubire între soți. Gesturile acestea mărunte de tandrețe, care sunt specifice lor. Ei, asta arată că ei sunt foarte străini unul de celălalt. Și aș spune, arată și puțină credință a lor. Și de aici intervin toate problemele și nu cred că nu ne ajunge spațiul emisiunii dacă ar fi să le punctualizăm. Ne programăm o altă emisiune, dacă, vedem, fără de sunt lucruri de spus. Dar ceea ce e foarte important și noi de asta cumva și ținem foarte mult aceste cursuri pentru logodnici, ca măcar începutul vieții de familie să fie bun. Și atunci când un tânăr, o tânără, îndrăgostiți fiind, prieteni, logodnici, știu în ce intră, atunci sigur că vor aborda viața de familie altfel. Dar atunci când totul se limitează doar la instinct, un băiat trebuie să se căsătorească, o fată trebuie să se mărite, pentru că așa au făcut părinților, bunicilor, atunci rămânem doar cumva la instinct. Ei, rolul nostru al bisericii este și acesta de a-i ajuta pe acești tineri să depășească simplu instinct și te înțelege că ceea ce vor să facă este vocație, e un dar, sunt chemați la ceva extraordinar. Dar doar dacă lucruri reușesc să înțeleagă destul de profunde, eu mă gândesc, cei care vin la cursul de pentru logodnici, bănuiesc că vin, nu vreau să generalizez, nici să spun neapărat că punctez, dar probabil încărcați de o anumită mentalitate care este în jurul nostru. Pot să vă mărturisesc eu, scuzați. Cum termină cursul? Vă spun cum vin, în primul rând. Cum vin și cum vin închei? Vin supărați că pentru că aparent ne-am băgat în viața lor. Aha. Și le-am stricat cumva ultimele zile când ei trebuiau să mai meargă, să vadă meniu, să vadă ce mai pregătiri pentru nuntă. Vin oarecum întristați. Dar încet, încet, intrând în dinamica cursului, îi văd cum se înseninează, cum își caută unul celălalt mâna, se prinde mână, se privesc și sfârșesc și vă mărturisesc la modul cel mai sincer, îi trimit de 5-6 ori acasă la finalul cursului și nu se dau duși acasă. Asta e o mare... Semn că au descoperit ceea ce au nevoie pentru, da, pentru familia lor, pentru căsătoria. Doamna Dămătă, în aceste cursuri pentru logornici, care au fost experiențele cele mai grăitoare? Era să spun cele mai frumoase, ne-a zis să nu vorbim neapărat despre emoții și sentimente, nu sunt pe primul loc. Momentele cele mai grăitoare sau cele mai încărcate de valoare și pentru viața dumneavoastră personală, dar și pentru cei care au participat. Fără de-al aveți multe astfel de momente. Bineînțeles că eu mă pregătesc să merg la acest curs și întotdeauna mă analizez. Îmi analizez viața mea și vorbesc și cu soțul meu. Dacă noi nu trăim aceste lucruri, eu nu pot să le spun familiilor sau logodnicilor. Bineînțeles că există înainte de a fi studiat pentru familie în viața noastră și după. S-au schimbat foarte multe lucruri, foarte multe priorități. Este mai mult noi decât eu, cum eram înainte. Înainte eram destul. Și
cu toată această experiență, eu vin în fața tinerilor, le vorbesc foarte mult despre actul conjugal, care este darul cel mai mare pe care l-a primit un cuplu, soția și soțul. Dumnezeu le-a dat un dar foarte mare. M-a marcat o experiență. Le dau exemple foarte multe de mine, pentru că noi, de exemplu, suntem, între ghilimele, cei care ne cunosc, suntem o familie rănită. Între ghilimele, pentru că am înțeles de ce Dumnezeu nu ne-a dorit viața biologică. Am văzut că trebuie să fim fecunzi altfel și colaborarea aceasta a mea, a noastră, cu Oficiu pentru Familie, este unul dintre copiii noștri adoptivi. Noi așa vedem. Și toată implicarea care o avem în biserică, în societate, spunem, încă un copil îl adoptăm. Fiecare are misiunea lui în biserică și în societate. Și le dau exemplu nostru, că noi nu ne-am așteptat la așa ceva și totuși, după 33 de ani, suntem din ce în ce mai fericiți împreună, pentru că am înțeles multe lucruri care nu le spunea nimeni. De aceea invit mereu să trimită și la alții această invitație la cursul pentru logodnici. Și un alt exemplu care l-aș da acum, știu că o să asculte multă lume această emisiune. Da? Spun că am întâlnit la spital o femeie din satele noastre de la Bacău. Era cu mama mea în salon și foarte credincioasă. Mi-a plăcut de a avea rozariu acolo. Și zic, înseamnă că sunteți super, super fericită în căsnicie. Sunteți căsătoriți de 50 ceva de ani, aveți 8 copii și cred că debea aștepta să mergeți acasă la soț. Și ea îmi spune, doamna Eugenia, dar noi nu mai stăm aproape deloc, pentru că s-a terminat perioada când aveam copii. Și așa am fost violată toată viața. Eu copiii așa i-am făcut. Deci, și nu-i singurul caz care îl întâlnesc. De aceea încerc din ce să pun accent mai mare pe frumusețea actului conjugal. Este atât de frumos și este pentru iubire și pentru viață, dacă Dumnezeu dă viața, dar iubirea o dă sigur. Și le spun la logodnici, de asta, cum spunea și părintele, ei se apropie din ce în ce mai mult. Nu-și dau seama de aceste lucruri, cum nici eu nu mi-am dat seama, nu m-a învățat nimeni. Pun accent mare și apoi după noi, după mine, cum așa ordinea în care discutăm la aceste ore pentru logodnici, vin doamnele formate foarte bine pe metodele naturale de procreere. Adică tu trăiești iubirea cum ți-a dat-o Dumnezeu, fără să păcătuiești și cu deschidere totală. Este nevoie de aceste cursuri. Experiențe foarte frumoase sunt. De cât de important este să... Am urmărit familii care au participat la curs, mi-au telefonat, mi-au mulțumit chiar și după 5 ani. Deci este frumos și văd cum mă salută când ne întâlnim. Au copii, un copil, doi lângă ei, îi văd foarte senini. Participam amândoi la cursuri, este frumos. Spuneam cât de important este să se ofere aceste ocazii de întâlnire, de formare, pentru că sunt lucruri pe care oamenii trebuie să le asculte și le aud numai în acest context, pentru că între ghemele fiecare are adevărul său. De aceea și întâlnirea diecezană a familiei are un rol important. Cum s-a născut această idee, părinte, cu întâlnire anuală diecezană pentru toate familiile din dieceză? A plecat, dacă vreți, de la un crez personal al meu. Poate că puțin știu, eu mă aflu și la baza întâlnirii diecezane a copiilor în dieceza de Iași. Mi-a venit această idee gândindu-mă că sunt atâtea valori în dieceza noastră, mă gândesc la copii, și am zis ce bine ar fi să le împărtășim, să vadă și alții. Și la fel a venit ca o consecință firească, cumva, atunci când am preluat acest oficiu pentru pastorația familiei, m-am gândit, e atâta bogăție în familiile noastre. Dacă ne gândim, dieceza de Iași este toată Moldova, nu cele 8 județe. Din Suceava până la Galați, fiecare are specificul său. Bogăția sa și cât de bine este atunci când aceste familii vin împreună și împărtășesc acest lucru, pentru că eu sunt convins că una dintre dramele pe care noi le trăim, acest egoism de care de multe ori dăm dovadă, este aceasta că noi nu împărtășim și bucuriile și încercările. Dar atunci când, spre exemplu, suntem împreună, împărtășim și bucurii și necazuri, sunt familii care poate n-au curajul să vorbească. Pur și simplu vin acolo și stau și ascultă. Și în momentul în care aud de la o altă familie
că trece printr-o problemă, printr-o încercare. Imediat își spun, dar și noi trecem prin asta. A, înseamnă că nu trebuie să ne descurajăm. Nu suntem singuri. Da, pe acest fond s-a născut această idee a întâlnirii diecezanea familiilor, pe care am făcut-o prima dată în anul 2013 la Iași, în catedrală. Și m-am bucurat mult și m-am bucurat cu fiecare ediție, pentru că episcopul nostru, Petru Gergel, dar și episcopul auxiliar, Aurel Percă, au dat o importanță foarte mare acestei întâlniri. Au venit, au participat, au luat cuvântul, au încurajat familiile și, evident, și pe noi, iar familiile și-au dat seama că e importantă această întâlnire. De fiecare dată am pus o temă forte a zilei, care s-a concretizat într-o cateheză, făcută în general de un specialist. Apoi am rezervat, evident, episcopului momentul celebrării și de la un an la altul încercăm să diversificăm, sunt fie discuții pe ateliere, fie momente de divertisment cu folclor, cântece, tocmai pentru ca familiile să știe că măcar o dată pe an există un loc, o parohie, undeva în dieceza aceasta, unde pot să-și permită o ieșire din aceasta și unde pot să vorbească fiecare membru al familiei, pot să vorbească deschis cu ceilalți, cu celelalte familii, cu ceilalți soți, de la soț la soț, de la soție la soție, copiii, nu vă spun cum când se întâlnesc și se joacă între ei, stai și te uiți de departe și spui, dar nu se cunosc, pentru că familia asta e din Suceava, cealaltă e din Galați și cum de. Ei, uitați că până la urmă, biserica are pedagogia ei de mamă, nu? Și știe să ne ajute, să ne adune și nu trebuie să uităm că, până la urmă, dincolo de toate acestea, harul lui Dumnezeu cel care lucrează și care ne adună în această iubire a bisericii. Dialog, rugăciune, formare, sărbătoare, aceasta este întâlnirea diecezană a familiilor. Dar care este istoria? Ultima întâlnire a fost a 7-a ediție, dacă nu greșesc, a avut loc la Faraoane, o parohie foarte frumoasă a diecezei. Sunt subiectiv pentru că acolo m-am născut eu. Celelalte ediții, unde au avut loc? Și după aceea revenim la întâlnirea de la Faraoane. A debutat cu un simpozion la seminar, după care a fost prima de 3 zile, după care s-a încheiat acest simpozion cu prima întâlnire diecezană a familiilor la Catedrala din Iași. Apoi următorul an am mers la Bacău, tot la centru, apoi la Butea, la Pildești, înapoi la Bacău, la Fericitul Ieremia, anul trecut la Nisipurești, anul ăsta la Faraoane, într-adevăr o comunitate foarte primitoare, cea de-a 7-a întâlnire și frumoasă. Felicitări, Părinte! N-am niciun merit, dar m-am născut acolo și, într-adevăr, știu că este o comunitate. Și la anul va fi la județ, sigur, va fi tot frumos. O comunitate foarte frumoasă și acolo. Care a fost tema? Ați specificat-o? Poate e bine să o aprofundăm. Sau refac întrebare, de ce ați ales această temă? V-ați inspirat din Papa Francis, dar de ce a fost nevoie să alegeți această temă și cum s-a discutat? Care au fost elementele care au stat la baza discuțiilor, întâlnirilor între persoane la această a 7-a întâlnire diecezană a familiilor? Vă spuneam că Papa Francisc a vorbit atât de profund și s-a folosit de elemente autohtone de ale noastre, așa încât chiar am considerat necesar să fie această întâlnire o prelungire a bucuriei prezenței Papei Francisc la noi. De aceea, tema aleasă a fost familia cărare între generații, dacă pot să arăt cumva și așa posterul care a stat la baza acestei întâlniri. Am preferat această temă tocmai pentru a încerca să vedem împreună, evident, pentru că nu ne-am dus să convingem pe cineva neapărat, dar împreună să vedem cum familia este o cărare sau este invitată să facă aceste cărări. Și anul acesta mi-a revenit mie nobila misiune de a prezenta cateheza acestei întâlniri cu tema Familia Cărare între Generații și am căutat să plec de la această realitate. Primul care a făcut o cărare a fost Dumnezeu. În momentul în care ne-a creat, când a creat totul, a venit către noi și ne-a invitat să mergem către El. Și biserica nu e altceva decât acest du-te, vino,
continuu de la noi la Dumnezeu, de la Dumnezeu la noi. Prin Hristos s-a bătuturit-o și mai tare și cumva El, având grijă de noi, ceea ce numim providență, de la El mâncăm, de la El bem, de la aerul Lui respirăm, nu, toate aceste elemente pe care poate noi nici nu le realizăm că sunt darul Său, ei bine, făcând El această cărare către noi, m-am gândit, e o chestiune de bun simț ca să facem și noi la fel. Noi cine? Noi familiile, pentru că Dumnezeu prin familii, spuneam, trimite viața pe pământ, cumva instituționalizează iubirea într-o casă și familia are acest rol, onoare, dar și responsabilitate în același timp, de a fi efectiv celula Dumnezeu, prima biserică, de a fi această constructoare, dacă putem spune așa, făcătoare de cărări. De ce? Pentru că nu e de ajuns că noi am beneficiat de iubirea lui Dumnezeu. La rândul lor și soții sunt invitați să facă această cărare unul către celălalt, în primul rând, bărbatul către femeie, femeia către bărbat, apoi părinții către copii, copiii către părinți. Cum fac acest lucru? Evident că în fiecare zi sunt noi și noi modalități. E greu să punem un șablon și să spunem așa trebuie făcut. Nu, sunt atâtea modalități. Dar, în esență, familia are rolul de a transmite, zicem așa, de la un membru la altul și apoi de la o generație la alta, darul vieții, darul iubirii, al credinței, al speranței. Și spuneam eu la această cateză, într-un final, aproape fără să ne dăm seama, transmițând toate acestea, de fapt, noi îl transmitem pe Dumnezeu. Ori asta este esența vieții noastre, să-L dăm pe Dumnezeu mai departe și, indirect, lucrăm la mântuirea noastră. Deci, și un aspect important, acest mesaj transmis tinerilor generații de a avea atenție, avea grijă la rădăcini, pentru că fiind cărare între generații, nu putem să ne construim un viitor dacă nu facem o bogăție din trecutul nostru. Spunea Sfântul Părinte din nou aici la Iași, citez, aș vrea să fur din nou cuvintele acestor bunici, Elisabeta și Ioan. Este frumos să se vadă cum iubirea prinde rădăcini, cu devotament și angajare, muncă și rugăciune. Iubirea a prins rădăcini în voi și a dat multe roade. Așa cum spunea Ioel, când tinerii și bătrânii se întâlnesc, bunicilor nu le mai este teamă să viseze. Iar visul vostru a fost acesta. Visăm ca ei să-și poată construi viitorul, fără să uite de unde au plecat. Visăm ca tot poporul nostru să nu uite de rădăcinile sale. Voi priviți la viitor și deschideți ziua de mâine pentru fiii voștri, pentru nepoții voștri, pentru poporul vostru, oferind cei mai buni din ceea ce ați învățat pe drumul vieții voastre, ca ei să nu uite de unde au plecat, oriunde vor merge, orice vor face, să nu-și uite rădăcinile. Am încheiat citatul. Iată, în felul acesta, familia este cărare între generații. Tema am înțeles-o, dar programul, spuneți-ne programul care a fost la Faraon, pentru ca cei care n-au fost niciodată la întâlnirea familiei să spună ce am pierdut eu anul acesta, dar anul viitor nu mai pierd. În general începem așa cu prezentarea programului zilei și anul acesta a fost făcut chiar de doamna Eugenia. Am dat cuvântul de deschidere preasfințitului Petru Gherghel, care ne-a bucurat cu prezența sa. Apoi a urmat prezentarea acestei cateheze, așa cum am spus, cu tema familia cărare între generații, după care a fost Sfânta Liturghie, în cadrul căreia, pe lângă faptul că ne-a mai bucurat încă o dată să primim din acest mesaj prin predica frumoasă a Părintelui Cristinel Fodor, profesor la Institutul Teologic din Iași, cei care au împlinit anul acesta 25 de ani sau 50 de ani de căsătorie au avut bucuria de a primi binecuvântarea preasfințitului și un document cumva doveditor de care să-și amintească, da, de-a lungul anilor. Apoi, după Sfânta Liturghie, copiii, adolescenții din comunitatea din Faraon ne-au îmbucurat cu un program artistic, aș spune, făcut la inimă, pentru că anul acesta, această întâlnire a avut și această particularitate. Așa cum mulți știm, preasfințitul Petru Gherghel cumva lasă loc succesorului și se retrage, așa spun normele canonice,
Și noi am vrut să fie și un moment prin care familia să-i spună mulțumesc. Și a meritat și merită acest lucru din plin, pentru că efectiv ne-a susținut în tot acest timp. Și de aceea zic, acest moment de divertisment, de spectacol, de cântec, de poezie a fost cumva îndreptat către excelența sa, mulțumindu-i. După Sfânta Liturghie, comunitatea din Faraoani ne-a oferit tuturor prânzul, tradiționalele sărmăluțe, cozonacă. Tot la teme culinare ajungem. Da. Și, și ca o necesitate, pentru că era plânsul evident, dar ideea s-a născut încă de la întâlnirea de la Butea, dacă nu mă înșel, când comunitatea a spus vrem să oferim în cinstea răposaților noștri. Și e frumos acest lucru. După prânz... Deci nu numai ca ospitalitate, e normal că vine cineva la tine... Efectiv și cu un gând răposat. Această, acest gând. Doamna vrea să adauge ceva. Și la Butea a fost frumos. Eu sunt originară din Butea. Am înțeles, bineînțeles și acolo. Și multe trebuie să sunt primitoare, dincolo de glumă. Da. După prânz a urmat împărțirea pe ateliere de discuții. Au fost mai multe ateliere care au vizat cumva... Pentru că atunci când ne referim la cărare între generații, ne referim și la ceva ce se transmite. Evident, care au fost aceste ateliere? Care au fost temele care au stat în centru multor ateliere? Au fost 6 ateliere. Bunicii și transmiterea credinței, profesorul și transmiterea credinței, preotul și transmiterea credinței, persoana consacrată și transmiterea credinței și apoi transmiterea credinței în momente de încercare. Au participat credincioșii și familiile la aceste întâlniri, apoi a fost concluzia în plen, au fost foarte apreciate pentru că au învățat mai mult din ceea ce știau despre transmiterea credinței. Momente intense de împărtășire, nu erau conferințe, nu erau teme foarte... Deci oameni toți care discută, împărtășesc ideile lor și viața lor, dincolo de idei, viața lor. Suntem spre finalul emisiunii. Sfântul Părinte a vorbit de multe ori familiilor și despre familie. Folosim și imagini atât de clare, atât de evidente, născute, bineînțeles, nu din cărți, ci din trăirile sale. Dacă ies la finalul emisiunii să ne lăsați o astfel de, haideți să o numim perlă, în sensul extraordinar, ce ați transmite? Papa a spus și spune multe, dar ceea ce personal pe mine m-a marcat și îmi dau seama că lipsește în familiile noastre și asta aș vrea eu să subliniez în mod deosebit, a fost în cadrul unei cateheze, atunci când a spus, aveam 5 ani și într-o zi tatăl meu s-a întors de la muncă, era murdar, era transpirat, așa cum se vine de la muncă, s-a dus direct către mama, a sărutat-o și, spune papa, acela a fost momentul în care am înțeles că părinții mei se iubesc. Și de atunci eu am crescut și am trăit în armonie, știind, având această siguranță. Și cumva pe acest exemplu apoi papa își bazează celelalte afirmații, nu, soții să nu se culce supărați dacă în timpul zilei au mai zburat farfurii în stânga, dreapta, să aibă acest curaj să-și ceară iertare și apoi celelalte, nu, cuvintele magice, mulțumesc frumos, te rog frumos, iartă-mă, bună ziua, nu, sunt atâtea momente în care papa transmite familiei chestiuni esențiale, dar atât de profunde. Doamna Dămătan? Noi, cei căsătoriți, trebuie să ne iubim așa cum Hristos a iubit biserica. Adică să murim, să ne sacrificăm unul pentru altul, continuu. Și Papa Francisc, referitor la acest lucru, a spus că el când întâlnește 2 logodnici, spune, iată 2 curajoși. Familia, căsătoria are iată nevoie de curajoși. Curaj. Bineînțeles. Vă mulțumesc mult pentru participarea la emisiunea noastră, pentru lucrurile pe care le-ați împărtășit cu telespectatorii noștri, pentru această bucățică de viață și din activitatea dumneavoastră. Vă dorim ca în continuare munca dumneavoastră să aducă rod în familie, în dieceza noastră, în episcopia noastră. Dragi prieteni, familia, cărare între generații, despre familie am discutat în această ediție a emisiunii Sub semnul crucii.
vă dau întâlnire la o nouă ediție, a următoare ediție. Până atunci vă spun mulțumim că ați rămas cu noi. Vă adresăm și acest îndemn oriunde sunteți, să încercați să construiți, să bătătoriți o cărare spre alte suflete, spre alte inimi. Dumnezeu să vă binecuvânteze!